A apărut acea scânteie care a făcut declicul și ne-am Ai cuplat. fost pansamentul de suflet, cum ar veni. Am fost chiar o prietenă la început. Nici eu nu puteam să mai promit și nici nu vroiam să mai promit ceva. Adică aveam lucruri de înțeles. Evident greșisem și eu și anumite așezări ale mele au fost poate ciudate, poate ceva n-a mers. Am așteptat persoana potrivită. Eu niciodată nu m-am grăbit, nu mi-am dorit vreo căsnicie cu orice preț, copil cu orice preț. Am așteptat tot timpul să curgă lucrurile natural. Dar pe el ai întrebat de că e gelos? Da. Poate aflu și eu. Asta chiar este o poveste de survival, dacă vrei, al sufletelor, pentru că nici eu n-am stat în starea aia. Știam ce mă așteaptă, știam și din cărți, dar mai trecusem, viața mea a dat de toate. M-au lăsat, știi, adică iubire mare. Ana, este adevărat că Dan umblă cu cuțitul la el în vacanță? Da. Dragilor, bine ați venit sau ați revenit la vorba lui Jorge, sunt foarte încântat. E nou sezon, invitați pe măsură. Un domn care am ascultat vocea cu palpitație, de fiecare dată când vorbeam, tresărea inima. Și avem niște ochi în această seară care ne dau un pic de calm acolo la Survivor. Este vorba de domnul Dan și Ana. Bine Logodnica, nu? Corect? Da. Logodnica, zic bine. Acel nu. smarald sau nu? Încă nu. Aoleu, m-a luat gura pe dinainte. Trebuia să zic asta sau nu? Da. Nu, fiind avocat de profesie, Ana, formal, de iure, știi, Și de facto. Și de facto e, dar de iure încă nu. Da. Am văzut inelul pe deget și am zis Păi că e nu. smaraldul de la... Da, de unde? Smaraldul de la mama. Asta este inelul de la mama. Ok, am crezut Da. că... Dar, Jorge, suntem pe traseul potrivit. Suntem pe traseu bun. Da, și va veni vremea. Nu știu nimic. Chiar nu știu. Oricum va fi o surpriză. Va fi. Din moment ce nu știu nimic, da. Da, nu, pentru că eu astăzi în drum spre podcast, în drum spre filmare, mă gândeam, zic, domnul Dan, cum vorbește el așa frumos, așa, cu toate, folosește toate cuvintele din dicționar. Cum ar suna o cerere în căsătorie din gura lui domnul Dan? Sunt și eu foarte curioasă. Ne facem o demonstrație, măcar așa o... Poți să dezvălui ca vârful icebergului, Jorge, da? Deci doar bucățica aia, 7 aparte. 400 de cuvinte. 400 de cuvinte ar fi, intră pe traseul vieții împreună, în tandem cu cei doi și va fi practic o cerere, o cerere, care va include toate simțurile, pot să spun așa, dar suntem pentasenzorial. O legi la ochi. Avem, da. Exact. O să șoptesc că femeile iubesc urechile, da? Noi iubim vizual. Absolut. O să vadă anunța în Chiar toate sensul cel mai simțurile? dulce. Toate simțurile vor fi anihilate și va fi cererea făcută. Deci asta, așa aș face. Wow, asta e foarte interesant. Vezi ce înseamnă? Și nu mă Ai așteptam. spus un lucru măreț, pentru că nu foarte mulți bărbați știu că femeile... Dar bine, tu știi, că ești domnul Dan. Că femeile văd cu urechile cum ar veni. Deci ele simt prin cuvinte. Vezi, asta înseamnă, mă, să fii... aburitor. Da. Cam... Vrăjitor imperial, îmi spunea maestrul meu de arte marțiale. Vrăjitor imperial, așa îmi spunea, da. Marinero era porecla. Adică de fapt, că dânsul e cu noi. Da, asta nu aplici cu mine. Cu mine aplici gesturile mai mult. Da. Adevărul că cu Ana vorbesc mult mai mult prin gesturi. Pentru că am observat, și ardeleancă fiind, Jorge, valoarea vorbelor e limitată, are o perioadă de valabilitate. Adică ce vrei să spui, că vorbesc mai mult decât tine. Da, valoarea vorbelor mele ca și Da, nuanță, da. După care vine gestul, obligatoriu și necesar. Și știu că trebuie să arăți iubirea și vreau să o arăt. Și îmi place să mă arăt. Da. Uite, ochii ăștia, într-adevăr, cum ai spus, foarte frumos ai pus în intro așa. Așa e? Da, ochii care sunt într-adevăr un verde pădure, un verde smarald și care te liniștesc. Așa e. Mai ales în junglea din Bucur că ai nevoie câteodată. E vulcanic, nu? E vulcanic și are, stresul pe care le are și responsabilitățile pe care le are acolo. Și nu acolo doar, și aici. Și da, are nevoie de o balanță, de un calm. Nu mă așteptam să fii cea agitată, sincer. Nu? Doamne, nu! Pe bine, ca să mă enervezi, trebuie să, nu știu, să înșinești mama, tata sau, familia sau să zici ceva foarte urât. Altfel nu. Nici măcar în instanță. Și acolo eram calmă și nu... vorbeam civilizat. În instanță, da. Dragilor, bine ați venit la vorba lui Jorge aici Bine te-am la găsit, Jorge. birourile Vladila, unde găsiți tapet personalizat și mobilier personalizat. Vă servesc o Figa Light, noua băutură răcoritoare.
Mulțumim. Băutura oficială, vorba lui Jorge. Poftim, Ana, un pahar și pentru tine. Și noua mea băutură preferată. Da, tu ați fost și la lansarea Figa Light, am văzut. Da, și ne-am bucurat să te vedem pe scenă acolo și totdeauna o plăcere. Tata. Și mai erau din Survivor, chiar și frumos, i-ai evidențiat acolo, foarte frumos. E un aer de comuniune de fiecare Și dată. cântat super. Da. Mulțumesc, am cântat bine, nu? Bine te-am găsit. le-ai Bine ați zis. venit la vorba lui Jorge. Bine te-am găsit. Noroc, baby. Noroc, baby. Noi ne alintăm baby. Ca... Baby. Baby eu, baby el. Așa era, Așa, așa așa. suntem. B-E-I-B-I. B-A-B. Și eu și soția la fel ne strigăm baby, baby. La un moment dat trebuia să o strig în cadrul mai public, știi? Și nu puteam să o strig baby. Și am Ramona. Am strigat Ramona. Da. Și asta... Ramona. Mi s-a Creierul tău refuza, da. Și am strigat Ramon. S-au întors la mine. Era ce? Da, și ea are ce să... Era. Cine era Ramona? Deci baby. Da. Baby sunteți de 1 an și 10 luni? Da. 2 ani. 2 ani. În septembrie se fac 2 ani, da. Ne-am văzut la petrecerea Viva, era Viva Party atunci și chiar m-am gândit că ce tare că e de ziua mea, urma De să Sfânta plec la Maria Viena. Mică, pe 8? De Sfânta Maria Mică. sunt. Da, e și numele meu. Al doilea. Și numele Anei Ana și Maria. ne-am, printr-un cerc comun de prieteni, ne-am mărturisit lucruri, că Ana se uitase la sezonul primul pe care l-am prezentat eu de Survivor, cel mai lung. plăcut. Da. Iar mie îmi plăcea foarte mult salopeta de pe ea. Avea o salopetă de asta aurie, foarte, foarte distinctă și o făcea distinsă printre celelalte fete care au foarte frumoase româncele noastre. Ea fashionistă. Da, dar era un chelcășos de ăsta pe care îl vezi în Occident. Eu trăind atâția ani la Viena și i-am zis că seamănă că e o Grace Kelly de România. Știi, asta mi s-a părut mie așa, că e o chestie extraordinară. Te-ai îndrăgostit pe loc. Am zis, da, dar plec la Viena. Ce că... Nu cred că a fost pe loc, N-a pentru fost că a pe fost loc. o perioadă de trecere, de prietenie. Eu eram într-o tranziție, într-o lămurire Da, era după și un el sezon absolut nebun și de viață și de... Eram într-un Survivor total, a fost foarte dură perioada de acomodare și cumva a fost raza asta de soare, pe urmă era o zână de soare. La pe urmă- propriu, că e o salopetă aurie. Apropo, eu o purtasem la Cannes înainte cu un an. E un designer foarte fain și am luat-o pe un red carpet și zic, ok, n-am arătat de 2 ani și e prea frumoasă să o țin în dulap. Plus că era o temă. Era o ceva, temă, nu? așa, Glittering, ceva, glittering, da. da. Și am zis asta e momentul că altundeva n-am unde să port. Problema era că Daniel e mai înalt decât mine, dar nu atât de înalt, încât să completeze niște platforme de, tocuri 16 cm. Wow. Da, Și asta cumva e. era mai înalt, așa, și... Da, dar mie mi se părea extraordinar, adică că mă uitam, știi, I look up. Look Da, up to Te her, uitai din Dacie, nu? Exact, așa mă uitam din Dacia la ea, ce bine, ce place asta. Da. Și după aia chiar am zis, hai să ne vedem, am invitat-o la Viena să vadă orașul. După Ea un îl văzuse timp. de mai multe ori, da. Dar nu ți-a zis. Și aici, uite, m-am uite de lăudat. aici, da, foarte. Da. Și vorbea și cu oamenii. Fusesem de vreo 10 ori la Viena, Da, sincer. da. Și mie mi se La părea concert că e Coldplay, mă rog. inedit. Și ai vrut să o impresionezi cu Austria. Cu Austria, da. Ca și când mâncarea ei preferată erau pastele și tu ai gătit paste, știi, Da. ca să o impresionezi, da. Da. Și faza drăguță e că tu nu știu cât ai fost în partea de munți, schi, eu mergeam în fiecare an cu snowboard. pasiunea asta a schiului, dar Cum, Viena, tu care ești sportiv așa. Păi da, dar nu schiu apa. Apa în forma de agregare lichidă. Deci surf, boarding, toate. Mai puțin zăpada că, bucureștean, pe aici n-am unde să... Ești Constanța, născut? sunt născut în București și anii de la 14 ani, liceu de marină în Avrom, Constanța, da. IMC-ul, 2 ani de master. Și Institutul adică au de fost- marină. Institutul de marină, da. Și apoi am plecat în lume pe vapoare. Adică Cât timp? am fost 4 ani, 4 voiaje mari. În fiecare an câte 5-6 luni. Cât un sezon de Survivor, acum, uite că mă pregăteam cumva. Și am fost pe nave port container în anii 99, 2003, 2004. Și după aia când mi s-a născut băiatul de 18 ani jumate, am rămas. Mulți înainte. Mulțumesc la fel. Și cumva de atunci am migrat către media, PR, comunicare, business, antreprenoriat, dar media a fost zona de... Ai vrut să stai mai mult lângă Da. Antoniu? Am vrut să stau mai mult lângă Antoniu, într-adevăr. Până la urmă, tot lângă el am fost și sunt și voi fi până închid ochii. Într-o relație foarte bună de amiciție și prietenie și echipă cu mămica lui, cu Anca, care e armână, din neamul Vrană.
Machidoancă. Machidoancă. Vrana era colegul meu, Nicu Vrana, din liceu a fost. Extraordinar. De la Constanța. Să nu spui că este Cel mai probabil, da, știi că e, da. Posibil, da. Da. E familiile Ceară și Vrană. Erau mari triburi, apropo de Survivor, clanuri, triburi. Și cumva de aici m-am dus, da. Dar navigația a rămas o mare pasiune a mea, adică să fiu pe mare oricând, oricum. Apropo de Antoniu, mi se pare incredibil și foarte actual, nu știu dacă multă lume înțelege asta, pentru că mai primim și noi comentarii, să păstrezi o relație de prietenie atât de frumoasă după peste 15 ani cu mama copilului, chiar dacă n-ați fost căsătoriți, mie mi se pare incredibil de frumos și noi ne înțelegem ok. Da. Înțelegi bine cu Anca. Da. Păi e o super fată, e de gașcă. Ai primit acceptul... Da, cumva. Eu cred că da, ieșim împreună, adică chiar e ok. Și Antoniu este brilliant. Adică, da, ai avut emoții că cumva o să spună, nu știu, sau că o să te facă să te simți inconfortabil, Anca? Nu, pentru că nu e genul ei să facă asta și știam că n-ar fi făcut Daniel această întâlnire. Și trecuseră ani de la... întâmpla așa. Adică a existat și precedenta mea relație în care se văzuseră Practic au fost vreo 3 relații între. N-avea ce să fie, știi? Sigur. Și... Tu urma să te căsătorești, vorba aia. Da. Ăla era planul, nu? Da. Oh my God. Dar... povestește-ne acum, nu lăsa așa, zine un pic. Nu, ai avut o relație mai lungă înainte 7 ani, de a... da. 7 ani? Wow. 7 ani și 7 ani în Tibet, 7 ani e un ciclu. Și mersul la Survivor a însemnat cumva ieșitul din cadrul în care construisem cumva partea solidă a acestei relații, care a inclus într-adevăr și un inel. Bucata care s-a văzut cumva de când am devenit celebru era cumva cu repetiție. Inelul fusese dat cu un an înainte de pandemie, dar cu chestiile astea cu pandemia n-am putut deplasa prea mult și cumva tot aspectul ăsta al pandemiei, al depărtării, al distanțelor care urmau să se vadă în fața noastră, urma să plec în continuare la Survivor și toate astea și-au pus amprenta și despărțirea a fost de facto, de iure, de cauză, de efect, a fost din toate punctele de vedere. Nu te susținea sau? Nu, m-a susținut chiar foarte mult. Cu ea am dat castingul în decembrie 2020, adică m-a filmat, m-a susținut foarte mult de-a lungul sezonului, care a fost foarte lung sezon. A fost cât 2 sezoane acum, am stat 7 luni atunci, însă ne-am căutat drumuri diferite. Adică ea și-a dorit clar nu viața asta și o are și... În apărarea ei pot să spun că e foarte greu să stai departe. Cel puțin în primul an am stat departe. Cred că te-am vizitat de 2 ori, câte 3 săptămâni și oricum mi s-a părut foarte greu, dar să stai și 7 luni și ceva mi se pare enorm și aproape imposibil. Așa că cred că și-a urmat cursul și în final cred că v-ați găsit fiecare... Limba germană are chiar în termenii juridici de Lebenschaft, de conviețuire, are parteneri de traseu, apropo de Survivor. Adică sociologic, psihosociologic, suntem parteneri pe o anumită bucată de drum. Chiar un inel, și o spuneam atunci, când ne-am întâlnit noi și povesteam cumva, că i-am mărturisit, îți dai seama că eram în furtunile în care eram în reconstrucție pe de altă parte. Spun înțelepții că un inel înseamnă în sine, e o promisiune, într-adevăr, urmează dar este și finalul unei epoci. Pentru că se încheie perioada de prietenie, te duci în logodnă, din logodnă te duci în căsătorie și această perioadă care se încheie naște o reevaluare. Și la reevaluare, fiecare dintre noi am picat la reevaluare. Cineva a picat examenul. Da, am picat la reevaluare. Picat tu sau a picat ea? Nu, eu am picat, adică clar, ea a mers mai departe pe drumul ei, că de fapt cine face reevaluarea? Știi cum e că spui, domnule, hai poate nu mai reevaluăm, mai uităm noi la un rezultat acum, hai să fim serioși. Nu, dar reevaluarea a contat și hotărârea mea de a continua cu sezonul ăsta de Survivor de următor a contat. Eu zic că nu știu cine a picat. Da. Nu e, cum să spun, am mai spus-o eu la un moment dat, basarabenii, pentru că era basarabean, că au un termen foarte interesant. Te duci în ospeție în sufletul omului, știi? Te duci în ospeție la cineva. Ea a fost în ospeție în sufletul meu, eu în ospeție în sufletul ei. Și asta a fost o poveste absolut minunată. Da, ai simțit că ți-a terminat lumea atunci sau... Simți asta, într-adevăr, simți, dar nu cu titlul de dezastru, ci cu titlul de, uite, grecii au un crisis, în greacă înseamnă reformă. Simțeam că e nevoie de o reformă.
simțeam că Survivor mi-a adus un uriaș succes și că trebuie să mă recalibrez pe acest succes. Și că parteneră de drum în acest succes clar nu mai poate fi ea. De ce? Pentru că nu mai vrea să fie, știi? Și atunci, într-adevăr, ți se reașează lumea. Am plecat la Viena, m-am liniștit, a venit anunța de câteva ori, dar eram într-o relație de... nici n-am postat sau chestii de genul ăsta. Pot să zic eu în ce relație eram. Eu eram psiholog. Da, în prima perioadă. După care a apărut acea scânteie care a făcut declicul și ne-am cuplat. A fost pansamentul de suflet, cum ar veni. Am fost chiar o prietenă la început. Uite, se pot întâmpla lucrurile și așa. Adică fără o proiecție, pentru că nici eu nu puteam să mai promit și nici nu vroiam să mai promit ceva. Adică aveam lucruri de înțeles. Evident greșisem și eu și anumite așezări ale mele au fost poate ciudate, poate ceva n-a mers. Însă în momentul în care Anuța a migrat rolul, știi, din psihologul de serviciu, un omul drag, știi? Adică te-am sunat să te aud, că ai de fapt asta ideea, te sun. Care e motivul pentru care sun? Că vrei să-l ai aproape. Dar de la un punct... Și pe tine așa te suna Ana? Te-am sunat să... Eu sunam. Tu o sunai pe... Nu, eu nu băgam în seamă deloc, nu. Nu m-a băgat, domne, nimica. Tu nu-l băgai în seamă. Nu, pentru nu că... la modul ăla, nu m-a încurajat. Eu atunci îl vedeam sincer, un lost cause și eu nu mă bag în lucruri care sunt complicate, știi? Mie îmi place viața să fie clară, simplă și frumoasă. Ai zis, tu vrei să te salvezi acum, să fiu eu salvatoarea ta și mă suni. Și am vrut să fiu salvatoarea lui, dar nu cu titlul de vreo viitoare iubită. Nu mi-am imaginat că se va duce în direcția asta tot. A fost onest, uite ce figa asta chiar e revigorat. Da. Are guarana asta extraordinar în junglă, măi. Cel mai bun figa. E cel mai bun figa, a devenit băutura mea preferată. Da. Cel fără zahăr. Da. Ce frumos. Da, dar deci în momentul în care v-ați cunoscut și a venit perioada asta în care tu ai spus că ai fost psiholog, tu aveai o perioadă de timp de când erai singură sau... Da, am avut o perioadă mai grea din viața mea, de vreo 6 ani, în care am trecut prin niște probleme de sănătate, diverse probleme de sănătate. De ceva ce da, sigur, nu e niciun secret. O intoxicație cu mercur, niște operații, mai câteva operații și eram cumva și eu în șantier, n-am simțit nevoia să fiu cu cineva în acea perioadă. A fost o relație, să zicem, o tentativă de relație, dar mi-am dat seama că nu pot să fac față fizic acestei relații și nu puteam să mă atașez de acea persoană mai mult decât am făcut-o. Și atunci am așteptat persoana potrivită. Eu niciodată nu m-am grăbit, nu mi-am dorit vreo căsnicie cu orice preț, copil cu orice preț. Am așteptat tot timpul să curgă lucrurile natural. Și când mi-am revenit, nu știu, cred că după 6-7 luni de când pot să zic că am fost foarte bine, s-a întâmplat să apară ea. A emis pe frecvență, știi că povestea asta chiar e reală. Ca la radio, și pui pe frecvența potrivită, a atras, însă din păcate vasul care a intrat în port era avariat, știi? Wrecking. Era quite a wreck. Și totul s-a sincronizat la scurt timp, ca să zic așa. Chiar scurt timp. Adică asta chiar este o poveste de survival, dacă vrei, al sufletelor, pentru că nici eu n-am stat în starea aia. Știam ce mă așteaptă, știam și din cărți, dar mai trecusem viața mea, dar de toate. M-au lăsat, știi, adică iubire mare. Peste tot. Ideea este că știam ce mă așteaptă și nu vroiam să trec prin asta. Nu vroiam în ce sens? Adică mă știam ok, am jucat cu toate cărțile pe masă, am jucat bine, am jucat la cel mai înalt nivel, dar știam că vine o perioadă de furtună, o perioadă în care voi respinge, în perioada în care voi răni, patchwork relationships, știi? Și am zis, ok, e lângă mine, emite lumină, știi? Da, poate că dragonul, că-s dragon de foc, născut în anul dragonului de foc. Asta, uite, mi-a luat Anuța un inel cu dragon, mie și lui Antoniu, fiecare avem câte matching, da. Ce frumos. Da. Cadoul lui de absolvire a lui Antoniu și pentru tine bonus. Am absolvit și eu. Ai absolvit și tu. O etapă. Că ai absolvit. Am absolvit, da. Data asta ai absolvit. Da. Și de asta am zis, nu vreau să rămân în starea asta. Și am lucrat și eu cu mine foarte mult, știi? Adică și psihologic și din toate punctele. Da, mi se pare că ai lucrat exemplar și poate ajuta și partea spirituală. Știi că am fost la cele 3 mănăstiri. Am fost la mănăstiri, cumva ăsta a fost o chestie. Am mers împreună. La o recomandare, Da.
și am... Și ce ați făcut? Ați urcat în mașină și v-ați dus la 3 mănăstiri diferite? Sunt 3 mănăstiri pe care trebuie să le faci în aceea zi, teoretic. În zona Mușcel Argeș, Da. da. E un triunghi care se așează și pe vechile culturi getodace, foarte mișto, Exact, știi da. că îmi plac astea. Și Interesant. corbii de piatră, închei la corbii de piatră. Și am făcut tot triunghiul ăsta. Nu mai ești? Și care era a treia? Nu mai știu. mai Da, rețin. În fine. e una din astea 3. Da, și a fost cumva foarte revigorantă perioada asta. Apoi am urcat la crucea de la Caraiman cu colega Alexandra, Da. că ea și a fost foarte aproape de mine și mi-a dat tot sprijinul ăsta. Nu neapărat, era post-Survivor, pentru că nici noi nu știam ce o să facem cu show-ul, au fost diverse discuții în acea perioadă. Deci în momentul în care am întâlnit-o pe Ana, dacă ar fi fost să-l desenez, era cel mai puțin potrivit să întâlnești persoana vieții tale, știi? În acel moment. În acel moment. Și totuși viața are un fel de a spune... Da. Pare că a fost cel mai bun moment. Da, exact. Se pare că așa trebuia să fie. Acum Așa așa trebuia lucrurile, să fie. dar atunci... Și la mănăstiri, când ați fost în cele 3 mănăstiri, care era intenția voastră când v-ați dus acolo? Vindecare, clarificare, Clar la tine, lămurire la mine. Și la mine așezarea lucrurilor pe un făgaș normal după perioada de probleme medicale și, bineînțeles, îmi doream să se lege ceva în sufletul meu, la un moment dat cu cineva. E interesant că ați făcut asta împreună. Asta e foarte Da, tare. și a fost primul lucru pe care l-am făcut împreună. Da, primul lucru pe care l-am făcut împreună. Da. Când eram la Survivor și o vedeam pe Ana pe margine, a fost la un moment dat o privire pe care ea ți-a aruncat-o ție în momentul în care tu erai pe traseu și povesteai acel drag cu îngrijorare, dar și cu iubire pe care eu am văzut-o în privirea Anei. Ana era în cortul acolo unde era producția, noi eram pe margine, era în timpul jocului și tu treceai cumva, era o căldură din asta. Și am văzut în ochii Anei în același timp 3 stări: îngrijorare, fericire și iubire. Știi, era așa o combinație. Frumos că ai văzut. Știi? Sunt chestii pe care le-am trăit acolo la Survivor și noi, ca și concurenți, avem o alt fel de experiență și datorită competiției și a lipsei de mâncare și așa mai departe. Voiam să te întreb pe tine, ca om care ești în partea de producție, cum simți tu experiența asta? Cum vine către tine bine, ești de partea de casă, ai avut-o pe Ana lângă tine o perioadă bună de timp. Dar cum simți tu momentul ăla când ești acolo? Chiar simt că suntem cu toți într-un avampost al civilizației. Suntem departe, toți. Voi clar sunteți protagoniștii, voi sunteți eroi, fiecare dintre voi e personajul colectiv Survivor. Pentru că, așa cum spui și știi, luptați, modul în care vii pe traseu, modul în care tu te-ai pregătit înainte. Știi că îți spuneam, tu erai îmbrăcat în verde, erai distinct. Adică fiecare ați venit cu brandul special, personal, da. Și războinicii la fel, adică au posibilitatea să facă asta și unii au și făcut-o. Noi, cei din echipă, ne trăim și noi propriul Survivor. Există o dinamică a relațiilor noastre, există foarte multe lucruri care poate încercăm să nu ajungă la voi, de la reporteri, de la mine, de la producătorii show-ului, colegii noștri turci. Însă eu sunt întotdeauna o interfață. Oricum ar fi, fața mea cu voi nu are subtitrare. Eu sunt acolo în fața voastră și preiau foarte mult și eu de la voi. În momentul în care un trip pierde, deci nu va mânca, pierde o recompensă, deci nu o să iasă de acolo din limitele de campului, simt și mă doare foarte tare asta și aici intervine familia dragă. Acasă ți se spune, băi, stai un pic, e un joc, e o filmare, mâine trebuie să fii, pentru că în fața lor, în fața publicului, tu ești dator cu același nivel de calitate al emisiei, știi? Și trebuie să-ți meargă mintea și să-ți meargă inima și să ai... Deci, eu simt Survivor-ul din punct de vedere emoțional întreg. Că vă simt și pe voi, știi, până la capăt. Eu știu clar că o să rămân acolo până la ultimul, știi? Și trăiești emoția alături de fiecare. Și trăiesc câteva emoția ore eliminărilor, momentele, că trebuie să știe cei de acasă. Deci secunde înainte aflu și eu numele eliminatului. Da. Eu nu știu înainte. Oamenii te blamează pe tine că tu zici că faci tu, că drești tu, că ești tu... Foarte puțin. Acea formă de autoritate pe care o am acolo nu se duce în zona și e bine că e așa. Sunt alte proiecte, alte formate în care
prezentatorul, moderatorul se duce inclusiv în zona asta a deciziei, poate să ia decizia, nu este cazul la noi. La noi sunt oameni care sunt pregătiți și numiți să facă asta. Și apoi e publicul care, până acum, cel puțin, prin voturi, ținea sau trimitea acasă pe cineva sau, cum a fost cazul tău, din păcate, că asta a fost sub ochii mei acolo. Câtă lume a plâns atunci, oare? Rău. Nu știu, așezarea asta, că nici nu știi ce s-a putut întâmpla acolo când un om de pregătirea ta sportivă, totuși, și de forța ta pe traseu, a trebuit să și cum urlai când te ținea tata Teo de mână și mă uitam la el, zi ceva, doctor. De nervuri la mână. Da, de furia aia. M-a durut pe moment, m-a durut foarte tare. După aia aveam o durere puternică. Cu inteligența ta, să dai seama, doamne, dar mi-am dat seama că nu mai aveam cum să și mă eram... Da. După ce rupsesei traseul, era 1-1. Nu mai mi-aduce aminte, lasă-mă că sunt... Încă mă refac cu genunchii și nu mai știu cum să... E cea mai grea recuperare, asta nu vine să cred. E ceva incredibil. Am ajuns la întrebările lui Jorge. Aș vrea să vă pun câteva întrebări, să vă uitați la camere. În timp ce eu... Asta este camera. Înțeles? Ana este camera aceea. Întrebările lui Jorge. Mamă, uite, el râde aici pe întrebări. Dan și cu Ana. Păi nu, că am scris și unele sunt chiar nebune. Dan, ești... Da. Este adevărat că ești pregătit să trăiești toată viața alături de Ana? Este adevărat. Da. Ana, este adevărat că Dan umblă cu cuțitul la el în vacanță? Da. A uitat Dan vreodată ziua ta sau ziua aniversării? Niciodată. Ana, este adevărat că ai o rochie de mireasă cumpărată, dar Dan nu știe? Nu. Nu, dar aici... Dacă... Nu, dar o să dezvolt după aceea. Ok. Doamne, nu vine să cred. Te simți uneori inferioară că Dan e ca o enciclopedie? Nu, și eu sunt o enciclopedie, dar încă nu m-ai întrebat care a fost background-ul meu. Ei, urmează, de-aia ți-am pus întrebarea asta. Simți atunci când el sau ea nu vrea să spună ceva? Da. Da, pot să spun că da și chiar am de lucru aici să încerc să aflu întotdeauna de fiecare dată. Dan, ai curaj să-i spui un secret acum, Ane? Oh, that's great! Deci venind de la un artist... Nu știu, asta, adică... Atent, asta e de la un artist, de la un dobrogean. Nu. Nu, uite, eu care am curaj, nu am curaj să... Păi, e vreunul pe care nu știu. Nu, dar fii atentă la semantică. Aoleu. Nu am curaj. Semantica e Da. importantă. Asta dacă n-ai curaj... Nu a fost pus semantica. Da. Joacă pe formă aici. Da. Ana, ești geloasă pe fanele lui Dan? Niciodată. Le invit să privească Survivor în continuare. Și o întrebare pentru toată lumea. Ai renunțat la muncă pentru persoana iubită? Nu aș renunța la muncă pentru persoana iubită, dar, vrei să-ți dezvolt acum? Da. Dar aș lua munca cu mine, cum am făcut-o. Ai făcut-o. Am făcut-o în Dominicană, de exemplu, acum, sau am mai făcut-o dată în viața mea, pentru persoana iubită, da. Da? Da. La mine clar nu și dacă răspunsurile aici sunt așa, atunci e complementaritate, știi? Adică eu nu renunț, mă țin de treabă, ea renunță, dar se ține de treabă. Că dacă eu ziceam renunțam, ne uitam unul la altul, păi am renunțat la ce... Eu am o flexibilitate, știi? Da, adică asta îmi permit să profesia fac asta, care- știi? Da. Da, te-am... Și actriță. Asta era următoarea întrebare, pentru că foarte multă lume în cuplul vostru, știindu-l pe Dan și remarcând abilitățile lui oratorice, uită să te întrebe pe tine. Ana, tu cine ești? De unde vrei să încep? De oriunde. Sunt o fată simplă, dintr-o familie simplă, cu părinți din cadre militare. Cred că am crescut frumos din punctul ăsta de vedere. Cred că modestă și iubitoare, foarte iubitoare. Și ca și pasiuni și carieră, pentru că aici vrem să ajungem. Inițial vrem să fac psihologia, apoi arhitectură, design și până la urmă m-am gândit la partea practică și am făcut dreptul. Am dat, bineînțeles, examenele de stagiatură, am profesat, profesez și acum.
Ca avocat în barou Cluj, pentru că nu m-am mutat la București cu asta. Ca avocat și am făcut, ca și pasiune și pentru a-mi învinge tracul în instanță cumva acum 10 ani, un curs de actorie în Los Angeles. N-a fost o pasiune nebună, deci nu pot să zic că aș face din asta o carieră. Dar nu e exclus să fac și asta vreodată. Dar la Cannes ai fost ca și... La Cannes am fost de foarte multe ori cu niște filme pe care le-am prezentat și invitată pe lângă cele 3-4 ai prezentat și Rocky. Bine, colecțiile vin la pachet cu imaginea pe care deja ți-ai format-o și te cer designerii, dar eu mergeam de fapt să văd premierele, știi? Dacă venea și asta la pachet cu Rochia sau, mă rog, un câștig pe care l-aveam atunci, da, era ok. Pe lângă asta, mi-a plăcut foarte mult pe la 28-30 de ani, de fapt a ținut vreo 4 ani, colaborarea cu revista Runway America. Ce presupune asta? Să fiu spokesperson la toate fashion week-urile din Paris și Milano și New York. Adică eram persoana care mergea în backstage și vorbea cu Karl Lagerfeld, Dumnezeu să-l ierte, cu toți designerii pe care poți să ți imaginezi și le lua interviurile pe care le transmitea revistei mai departe. Pentru ei am făcut și niște shooting-uri, s-a creat o confuzie că am fost model, nu am fost model niciodată, dar am făcut niște shooting-uri pentru acea revistă, fiind persoana care îi reprezenta peste tot, știi? Ce frumos! Da. Deci pot să zic că m-aș plictisi să fac doar drept, și pictez pe lângă asta, m-aș plictisi să fac doar pictură, m-aș plictisi să fac doar actorie, îmi place să fac câte puțin în fiecare, dar ce fac bine e partea de avocatură. Și designul interior. Pe lângă asta, mai nou, Așa. mă ocup și de Daniel. Pe mine. lângă oamenii de bază care fac asta și, mă rog, PR, management și așa mai departe, cred că ne descurcăm și împreună în anumite aspecte. E un foarte bun Necompletă. strateg cu intuiție formidabilă la oameni. Adică îți poate spune ca un reper, în direcția aia e bine, acolo ai de lucrat, oamenii ăștia te plac foarte mult, dar încă nu te-au descoperit pe o anumită parte, acolo trebuie tu să moderezi, să tone down, da? Dai un pic volumul mai jos și e mai ales la mine care i-am dat drumul. Deci este extraordinar și pot să aduc absolut un omagiu pe această cale părinților tăi, care efectiv un odor au crescut, adică i-au creat cadrul să se dezvolte. Zici, dom'le, de unde ești așa? Adică cum ai fost, cât de frumos ai fost crescută, știi? Și da, să nu te gândești că sunt vreo prințesică care, nu, pot să stau, să merg cu cortul, să merg la munte, adică îmi place să am partea asta de aventură, altfel nu te atrăgea. Și nu ne-am potrivit altfel, adică, ziceți, o fițoasă cu Daniel niciodată nu cred că s-ar potrivi. N-ar merge, dar nu rezistă. Faptul că îmi place partea rezistă, săraca. Da. Nu, și nici eu n-aș rezista cu așa dacă aș fi altfel. Dar îmi place partea de fashion și tot timpul o să păstrez ceva elemente din fashion. Fashion cu cortul, de ce nu? Glamping. Ce crezi? Glamping. Știu, da. Chiar am auzit de asta. Da? Da. Tare. Foarte tare. E o poveste minunată și abia sunteți la început. Vezi că știi cum e când se întâlnesc două suflete, e un nou drum și practic voi sunteți la început. Se creează o identitate nouă, da. Și acum voi sunteți calibrați pe o autostradă pe care o creați și vedem unde duce autostrada asta, pentru că atunci când e înfloritoare relația și ambii înfloresc în domeniile lor și asta e fascinant. Da. Abia aștept să văd ce Da. Vreau să fim împreună și povestim. Da. Ce frumos. Așa. Da. Mulțumim. Povestește-mi cu rochia de mireasă. Ai rochia de mireasă. Nu, am eu o idee, făcând și design, mă rog, am studiat și design vestimentar, am uitat să spun, și de interior. Dacă ai făcut și mecanică auto, chiar că... Nu, dar am făcut și business. Și tot la stat. Da, toate le-am făcut la stat. Business-ul l-am terminat, l-am înghețat în anul 3, pentru că coincidea cu anul 3 de la drept, care a fost groaznic de greu. Dreptul la stat e ceva... Mă rog, e greu. Și partea de design a venit după, când pot să zic că am avut mai mult timp liber și după partea cu Cannes-ul. Iar partea de design interior, recent.
acum vreo 5-6 ani, când am făcut niște cursuri, nu am făcut facultatea de design, dar niște cursuri care m-au ajutat foarte mult. Iar această rochie de mireasă, ca să revenim la modă, a trecut prin multe transformări în capul meu de mică, pentru că, orice fetiță visează la o rochie de mireasă. Și acum, da, aș ști ce vreau. De fapt asta e. Deci nu are fizic rochia, dar design, schemele, exact. Cotele, tot. O are desenată. Iar aceeași dimensiune și formele de când eram micuță. Nu ai intrat cu mici schimbări, acum după Survivor, că pot să zic și asta. Da? După ce ai venit uite, n-am fost concurent, am mâncat normal, am avut o viață normală, dar am acumulat și eu 6 kg pentru că au fost niște derivări metabolice și o retenție de apă pe care n-am mai întâlnit-o până acum. Deci pot să zic că mai am de dat 2 kg jos ca să revin la greutatea inițială. Știu, Daniel nu vrea să le dau jos. Nu le dați, că e nevoie de ele. Lui îi plăcea cu cele 6 în plus, da. Da. Eu am... Să știi că am fost surprinsă să văd că și mie mi se întâmplă asta și am mai auzit și persoane din producție. Da, colegi de-ale noastre. Care s-au lovit de probabil clima diferită. Clima diferită la femei lucrurile stau diferit decât la bărbați și chestia asta cu s-au îngrășat concurentele mi se pare atât de absurdă și nepoliticoasă când vezi prin ce trec oamenii acolo. La bărbații mai simplu, nu au această problemă și slăbesc. Da, e diferit. Da. Este adevărat că domnul Dan umblă cu cuțitul la el în vacanță. Da, dar nu doar cu cuțitul. Doar cu cuțitul. Are o macetă în fiecare dormitor. Pentru că avem vreo 3-4 dormitoare acolo. Vacanță. Da, în vacanță, da, are un cuțit. Și casă. Păi nu, stai, hai și zi cu acasă. Da, acasă la noi. Așa. Are o macetă la noptieră. Așa. Okay. Și 6 săbii diferite, din culturi diferite. Exact. Istorie, să nu uităm. Are 3 cuțite în fața televizorului. Cred că apar și istoriuri. Unul e de la tata și este absolut super personalizat cu niște lupi frumos tacici. 2 achiziționate de tine. Unul e din Ucraina, primit de la Daniel. Da, suntem... Ce faci cu atâtea macete în casă, Daniel? Nu știi niciodată. Mă lasă singur. Trebuie să tai... muște, ce faci? Tai, să spunem așa, gheața. Când trebuie să tai gheața într-o... Tai energia. Într-o energie. Da. Nu, e vorba doar de... Nu, mai tăiem, că eu nu eram... Nu, e vorba de un interes pur istoric. Adică îmi place să văd cum gândeau războinicii de odinioară, luptătorii, serios. Adică e o chestie pe linia asta și apoi este o chestie de colecționar. Dar când ai văzut-o prima oară macetele alea acasă, cum a fost? Eu sunt fan așa ceva, pentru că, repet, părinții mei sunt militari, tata e general, mama e colonel și toată viața în casă a fost ori un safe cu armă de vânătoare, ori pistoale, ori chestii de genul ăsta. O panoplie de săbii foarte frumoase pe care o are. Da, bineînțeles, tata are și o colecție de săbii, scuturi. Adică nu putea să fie simplu, Și pe tema asta se înțeleg foarte bine tata cu Daniel. Bine, tu fiind ofițer. Foarte multe ofițer de marină, exact. De marină. Și au și istoria în comun. Tata e și scriitor, pe lângă faptul că face foarte multe lucruri. Și de asta, cumva, personalitățile astea polivalente s-au întâlnit și, într-adevăr, foarte bine precizez că putea să fie deal breaker. Fetița să nu vrea să audă de așa ceva și să dea peste genul ăla de bărbat să spună nu mai vreau să mai văd asta, dar uite că a fost exact ce, știi, made in heaven, știi, deal made in heaven. Da, păi nu, degeaba toți, știi cum e, că se spune că fetele își caută tatăl și băieții își caută mama. Exact, da, e un model. Metaforic vorbind. Da. Posibil. Da. Păi așa e un exemplu foarte frumos. Da, eu sunt din ce în ce mai fascinant. Nu ai curaj să spui un secret. Un secret. Da, pentru că nu... fii atent. Deci nu știu exact ce e secret. Adică ne creăm, dar și tu, și eu, și toți cei care apărăm în fața publicului, avem o rigoare a ce spunem. Și eu nu-mi dau seama dacă poate n-ar trebui să spun o chestie, așa că secret în sensul ce să mai spun, Jorge, că se știe viața mea și din punctul ăsta de vedere emoțional, să spunem așa, al ce am făcut în viață, dar și din punctul de vedere al poveștii în față de iubita mea. Dar eu nu mai am doar 20 ceva de ani. Cândva am... Bine, de la 20 de ani, de la 24, nu erai cu Ana, adică... M-am antrenat la un moment dat cu niște băieți extraordinari din Constanța,
care reprezentau România cu succes în diverse operațiuni internaționale. Iată cum sună asta. Cum sună asta, da? Da, adică și am auzit povești de la ei și am văzut lucruri. Nu spun că le-am făcut eu, dar am văzut ce înseamnă să fii luptător în secolul 21. Și sunt secrete care nu sunt neapărat ce sunt stare să mai spun ce am văzut, ce am făcut, știi? De asta zic. Ok. Da. Și erau tare de mult. A fost odată ca niciodată, că de n-ar fi. Noi ne așteptam la ceva, gen, ai uitat nu știu ce mașină, exact. nu știu Nu, de asta am apucat să zici că... Nu, că am văzut eu cu bătaie cu 21. Da. Nu-ți avem lucruri pe care poate n-are rost. nu le Ce zice. să-i mai spun? Că în rest mă simt. Nici mă ajută, nici mă încurc. Adică... Deci, ai fost... Dacă... Soția mea știe tot, eu am zis ei tot. Da. Ca să nu mai avem nicio și surpriză. Ana știe tot. Dar de la prima experiență de viață, ca să zic așa, până în prezent știu tot, dacă te referi la partea feminină. La partea feminină, chiar. Asta e că asta o știm și noi. Adică... Nu știți nici jumătate, stai liniștit. Below the water. Dar sunt chestii... Mai sunt inele? Nu un compliment. Nu inele, nu. Nu inele. Ai mai picat examene? Ce ai făcut? Nu. Ideea e că am trăit atât de frumos. Nu, l-au picat ele. Da, au fost atât de multe lucruri minunate în viață încât... Și le-am mai spus așa. Adică Anuța le are așa foarte clare, știi, pe epoci. Și mă bucur că ai experimentat mult. Da. Da, când erai navigator. Da. Asta e termenul da, care îl știe exact. toată lumea. Erai într-o relație în perioada respectivă? Am fost într-unul dintre voiaje, dar ulterior nu. Am fost holtei. Am navigat. N-aveai încredere să pleci fără... Nu se avea încredere în mine, dacă pot să spun. Ce puteai să faci pe vas? Păi nu pe vas, că vasele opresc în porturile lumii. Știi? Care pot fi și Brazilia, de exemplu. Am oprit în Brazilia de multe ori. Știi ce zic? Cred că soția mea s-ar bucura pentru mine dacă aș opri în glumea asta. Da, el avea 20. Era o epocă, eram 24-25 de ani, adică nu chiar în intervalul ăla dar alea erau lecții în sine, au fost chiar niște povești foarte frumoase. În general am căutat să am poveste, n-a fost așa de tipul one night stand, a fost totdeauna o poveste, more night stand. Ok. Da. Spuneai că nu ești geloasă pe fanele lui Dan. Nu. N-ai nicio... Nu mi s-a întâmplat. Sunt fete care îi scriu lui Dan sau... Sunt foarte multe fete care îi scriu lui Daniel, nu știu cât pot să spun din ce văd pe acolo, pot? Da. Da, primesc de la părți anatomice până la declarații, tot ce poți să-ți imaginezi. Ok. Pentru că nu reușește el să răspundă la tot. Și pe Facebook Din ianuarie suntem și pe Facebook, avem o prezență acolo și pe TikTok. Da. Pe Instagram sunt de 2 ani jumate. Dar pe Instagram s-a oprit, nu mai plouă cu nimic, nu mai e nicio... E interesant că... Au aflat că e Ana pe spate acolo. Da, e, dar aici... interesează dacă chiar nu. Dar nu am chestia asta de gelozie, pur și simplu ori le ignor dacă văd că e ceva nepotrivit și știu că nu ar fi el confortabil, ori le răspund frumos să se uite în continuare la emisiune și mi se pare că așa trebuie să fie. Nu, și într-o cheie mai serioasă, asta a fost și parte din discuțiile de început, adică sunt mai vorbăreți, suntem oameni de lume, să spunem, și am rugat-o și o rog permanent, e o reasigurare, să aibă încredere că nu există o conduită pe care eu sunt conștient că trebuie să o avem, știi? Orice faci îți vine înapoi, nu neapărat că e instant karma. Ea vine, mai ales... Nu te aștepți, exact când te aștepți cel mai puțin, da. Și sunt într-o etapă a vieții în care lucrurile sunt atât de curat așezate și mulțumesc Domnului că pentru toate clarificările și lămuririle, încât știu că am mai fost în perioade de astea, că orice punctuleț de ăsta începe să se vadă, știi, ca o pată de cerneală pe o coală albă, începe să se vadă la un moment dat, așa că ea știe că putem să discutăm, uite, îmi place de ce mișto arată tipa respectivă. De obicei vorbim asta. La fel și Anuța, dar lucrurile astea sunt în interiorul cuplului. E o discuție a noastră despre estetică, despre o nebunie. Da. Dar nu se trece niciodată dincolo. Pentru dar că... pe el ai întrebat de că e gelos? Da. Poate aflu și eu. Eu cred că e gelos, îți dai seama. Nu știu, el e fecioară, eu sunt vărsător, sunt mai altfel, mai...
Nu, da, știi unde e ideea, că mai povestiserăm noi. E și abordarea, că au mai, sigur, abordat-o și e abordarea asta, e melteanul de oraș. Foarte interesantă specie. Ăla se crede deosebit. Acolo am o problemă. Tupeu. Excelență. Exact. Dacă e o asemenea creatură, da? Creatură în sensul italian, una creatură, o creație, eu zic să moduleze, adică joacă frumos, știi? Nu că sunt niște abordări de genul, ori Da, și impermeabilă. Sincer, sunt puține, pentru că nu cred că eu pun un zid așa între mine și oameni și dacă se întâmpla să ies în club când eram single, nu venea nimeni la mine să... Era inabordabilă. Da. Puneai o barieră. Și îmi place așa. Nu, chiar n-avem, pentru că avem echilibru ăsta. Gelosul, pur să că, domnule, dacă trebuie să iubești, adică ești gelos un pic dacă iubești. Nu cred asta, știi? Nu e indiferență. Adică dacă aș vedea ceva concret, cu siguranță m-aș aprinde, dar nu mi se pare că nu e nici el genul și nu s-a întâmplat. Asta e. Apucai să zici de gelozie. Ce înseamnă gelozia? Nu înseamnă că dacă iubești, ești un pic Nu, e un șarpe galben. Eu îl și văd pe portretizat. Te mușcă, n-are cum. Ai interes. Ai exact ce spuneam mai devreme, ai o formă de disciplină cumva legat de imaginea iubitei tale. Băi, dacă sigur că e frumoasă și mă bucur și sunt mândru că e frumoasă, aș vrea să o abordez ca atare, știi, dacă tot un gentleman. Și înveți acum ce faci? Le transmiți? Da. Aia e. Deci măcar atât. Dacă ești bombardier, stai cu minte că avem bombe pentru bombardieri. Avem și alte lucruri care, desigur, sunt pur istorice, repet. E doar un element istoric din alte epoci. Gelozia cu maceta în același context. Nu e. Chiar e, adică de-aia spun, luăm lucrurile ușor și cu umor. Autoironia e bună. Că... Eu ce traduc din tot ce îmi povestiți voi acum este că voi sunteți pregătiți să aveți o fetiță. Deci cum, băi, tată, cum a venit asta? Ce ai zis fetiță și băiat? Păi nu, dar are pușcă, între ghilimele, are săbii, are de-alea. E pregătit să fie și tată de fată. Doamne, deci cum a venit asta? Sunt tată de băiat și sunt cel mai mândru tată din lume, având în vedere cum a luat bacul de franceze pe linia franceză, bacul de germană pe linia austriacă, băiatul meu anul ăsta, se pregătește acum de facultate, de admitere la Viena, dar în același timp, într-adevăr, ca bărbat complet și într-o iubire, foarte interesant ai pus acolo accentul asta cu fetița la fix. Da. Și nu știu... Nu, dar îmi imaginez așa cum ar fi o fetiță din voi doi, așa. Ar fi... Da, ne imaginăm și noi. Ceva divin, nu că știi fetițele și un băiețel, îți dai seama, da. Fetițele alea de pe Instagram, super dure. Da. O să-ți dau din casă și o să spun că primez videoclipuri de la Daniel cu bebelușe de ăsta frumoase. Și eu trimit aceste videoclipuri. Deci cumva, cred că undeva în univers, cumva. Sunteți pregătiți. Eu cred că sunteți pregătiți. Așa. Andei. Toate la timpul lor. Domnului, facă-se voia ta. Da. Da, mie mi-ar plăcea să fie o fetiță. Dacă e băiat, să fie băiat. Da, eu cred că tot fetiță o să facem. Da, păi nu întâmplător am pus întrebarea asta, dacă sunteți pregătiți să trăiți toată viața alături unul de altul, pentru că îmi dau seama, eu întrebare pe care aș vrea să ți-o pun, Ana, pentru că tu, din ce ai spus mai devreme, un detaliu pe care eu nu știam, acei 6 ani în care tu ai trecut printr-un chin, ce ai simțit că ai învățat după? În acei 6 ani? Da. Enorm. Și spun și de ce. În acei 6 ani, încercând să mă vindec pe toate căile, pentru că medical luam câte 18 pastile pe zi doar pentru mercur, operațiile au trecut cum au trecut, m-am încăpățânat să merg așa cum n-aveam vlagă în mine, să ajung la Dalai Lama. Am stat o lună cu el, pot să zic că am vorbit cu el zilnic, sfaturile lui au ajutat enorm. Și după câțiva ani am fost, sau nu, înainte a fost la Osho, în acel meditation resort, unde am trecut prin niște terapii, adică a fost foarte, foarte benefic ce s-a întâmplat în cei 6 ani pe partea spirituală și emoțională. Cumva asta a fost interesant. Asta m-a liniștit. India și Nepalul pe care ea le-a făcut și s-a liniștit, în momentul în care a venit un tip ca mine care avea foarte multe chestii. Aveam și eu resursele din ortodoxie, de-aia am și fost acolo împreună, dar nu mai știam să le leg în momentul ăla. Aveam o reală problemă să
în engleză e the sense of purpose, știi? Un bărbat își pierde acel sens al utilității în acele momente. Știi cine ești foarte iubit, mai ales cariera era pe superval, dar aveai nevoie de sensul utilității. Ești tată, sunt frate, am un frate, am o soră și totuși din lumea, din spiritualitatea aia, nu ți-a extras cumva anumite lucruri, chiar cărți pe care mi le-a dat să citesc, pe care am citit enorm, atunci. Și înainte și... Asta pot să spun și eu, că acei 6 ani de chin, într-adevăr, de chin și de durere, poate e mai puțin cunoscut asta cu metalele. Da, n-am spus-o niciodată. Nu mi-am povestit probleme de sănătate, n-am postat. O problemă extrem de serioasă care are efecte pe termen mediu și lung asupra stării generale de sănătate. Înainte vreme se considera că nici nu ies metalele precum mercurul din organisme. Da. Uite că... Am avut noroc cu un doctor nemaipomenit român și am rezolvat problema în 2 ani aproape. Și cumva toate astea au radiat și spre mine când ne-am întâlnit și spre cei din jurul ei. A fost o poveste, da, inspirațională. Da, deci am învățat ceva în cei 6 ani. Pot să zic că am crescut foarte mult spiritual și omul care e acum este și datorită acelor 6 ani. Poate trebuia să se întâmple așa, poate a fost un mic purgatoriu, știi? Interesant. Ai simțit conexiunea cu sufletul tău în perioada aia? Da, o simt mereu. Bine, eu sunt ortodoxă. O simțeam și înainte. Pentru că am început să citesc cărți de genul ăsta de pe la 16 ani, inspirată fiind de mama și tata. Tata îmi spunea de Dalai Lama de când eram mică. Bine, ortodox fiind, repet, eu îmi păstrez religia și cred în ea, de fapt în Dumnezeu, nu neapărat în religie. Dar tot ce înveți și acolo, la ei, la budiști și, și la Osho, este ceva care completează ceea ce știm noi și totul este pe pozitiv, adică rău n-are cum să-ți facă decât bine. Să mergi și să înveți ceva de acolo. Și să ai contact cu acel om care este o bunătate întruchipată, știi? Și mă bucur că îl mai avem. Dalai Lama. Și, da, normal, Dalai Lama. Ce pot să spun este că sunt momente în care, când suflu foc ca dragonul, știi, ea mă atinge. I-am și spus prima, că îmi plac sintagmele, nu? Zâna aurie. Era o zână. E un fel de a privi, un fel de a liniști lucrurile care îți sugerează că e o entitate spirituală extrem de puternică acolo. E o femeie extrem de frumoasă, dar dacă plonjezi în spate, nu ochii oglinda sufletului, vezi un om evoluat, un suflet spiritual. Eu nu mă consider, în ciuda cunoștințelor și a căilor pe care le-am bătut, neapărat un om evoluat, ci dornic de evoluție. Întotdeauna nu stau pe loc, nu o să mă las, nu există să capitulez. Dar ca vibrație, vibrația mea este o vibrație mai aproape de pragmatic, de esență, de pământ. Da. Că sunt și fecioară cu ascendent în fecioară. Și am nevoie să-mi ridice cineva, cum multora nu ai nevoie, să-ți ridice un pic privirea, hei, nu lupta, lasă-te, cum să nu mă lupt? Eu lupt cu tot. Și a venit de la Ana și probabil că asta i s-a dat să canalizeze genul ăsta de blândețe. Să curgă energia. Eu chiar cred că sunt în această viață pentru a ajuta oamenii într-un fel sau altul și chiar vreau să fac ceva cu darul ăsta. Nu știu dacă va fi un proiect al meu sau mă voi implica în proiecte, dar cu siguranță o să fac ceva și ți-am spus. Am vorbit despre asta. Da. Ceva se va întâmpla astfel încât ceva pozitiv. E păcat să rămână în mine. Da. Nu știu, poate vreau să transmit asta și pe Instagram, dar nu am început să o fac. Nu știu de ce n-am început să o fac. Dar am foarte multe lucruri de spus, știi? Și de transmis. Dacă pot să te ajut cu ceva tehnic vorbind sau orice, să-mi spui, pentru că, e păcat să nu... Știi ce înțeleg acum de la voi și de la tine, Ana, acum, că ești dispusă să oferi fără să te gândești dacă primești. Și dacă tu ești dispusă să faci treaba asta, să începi să împărtășești experiența ta și, de fapt, din sufletul tău, practic, spui, înseamnă că ești pregătită să inspiri, știi? Și să ajuți alți oameni. Da, nu aștept nimic în schimb, pentru că de mic am primit iubire, părinții mi-au oferit iubire, partea materială a fost ok, mediu, adică, dar iubirea am primit-o și pot să zic că nu mi-a lipsit partea asta și vreau să o ofer și eu mai departe. Și oamenilor din jur și familiei mele, bineînțeles.
Da, e minunat, mai ales că la vârsta pe care o avem noi în perioada respectivă, nu știu, la noi la Constanța era mai dură treaba. Mai dură și la mine la București. Da. A fost mai La tare, vârsta pe care o aveți voi. Da, la noi, eu și cu dânsul. Păi, nu știu, Aveți aceeași eu vârstă. nu m-am interesat de vârsta ta, pentru că nu e... Da, nu e niciun secret care e vârsta mea. Că 38. și eu mulți înainte, eu 41 și Dan 47. are 47, un pic mai... Faci 40. Mă apropii. Ok, suntem acolo, da. Da. Deci, mulți înainte. noi suntem Mulți aproape. înainte. Da. Păi de-aia am zis că la vârsta noastră, dar e valabil și pentru Daniel, pentru că și el vine oarecum din aceeași generație, Da, eu îl văd... dinainte de Revoluție un pic, știi? Eu îl văd cumva la același nivel cu mine, intelectual, spiritual. Dragilor, a venit întrebarea de la Austroterm. Ia să vedem dacă vă mai amintiți cum numeam în copilărie polistirenul. Came, limonine, scârțâitoare sau jumări? Scârțitoare. Scârțitoare, normal. Scârțitoare, Da, bine. și, Doamne, și ce În Ardeal. ningea câteodată, nu? Adică Da, ne făceam zăpada. Nu așteptam să mai construiesc ceva pe lângă ca să spargem noi polistirenul. Da. Polistirenul extrudat Austroterm XPS Top asigură o termoizolație eficientă de la subsol până la acoperiș, acolo unde sunt încărcări mecanice extreme și grad mare de umiditate. Spun cei de la Austroterm că în cei 23 de ani de activitate pe piața din România ne-am concentrat atenția pe producția de materiale termoizolante, astfel încât să vă asigurăm confortul termic al locuinței dumneavoastră și reducerea cheltuielilor de întreținere. Că asta ne interesează pe toți. Cât plătiți întreținerea acasă? Depinde de sezon. Depinde de sezon, dar cred că e o medie undeva la 200-300 de lei pe lună, da? Poate să fie la un moment dat. Eu plătesc din, contul nostru, Da. dar e mai mult. E mai mult. Daniele, nu știi cât plătești întreținerea. Da. Ok, nu e problemă. E undeva acolo, vorbeam de medie, dar pentru că am locuit în Austria niște ani de zile, știu ce înseamnă și cât de atenți sunt austriecii la cât plătesc. Și de asta e important cum izolezi, maniera în care construiești o casă, cum faci noi bau sau alt bau numesc ei, ceea ce construiesc acolo cu mare răspundere. Așa că e foarte bun. Contextul și momentul e foarte bine. Exploratorul, aventurierul, navigatorul a fost întotdeauna setat să cunoască, să discover and dominate. Era mantra, știi, și în dominicană, când au venit spaniolii prima dată. Ce popor fabulos au fost Taino acolo, dar cine a stat să se uite la ei? Erau atât de puri, Jorge, încât nu știau să mintă, n-aveau conceptul de minciună. Când s-au prins conquistadorii de asta, a fost doar o chestiune de timp să spună unde e Cacique, liderul global. Și ei ziceau acolo, că ei nici n-aveau conceptul. Cum să nu-i spui omului? A întrebat ăla, îți dai seama. Și decimau unul câte unul, știi? A fost rata cea mai mare de decimare a unei populații. Vrei să fac o glumă? Da, te rog. Aventurier sau aventuros? Păi nu, spiritul, în limba română se face o ușoară confuzie. Fac și eu glumele mele. Spiritul e aventuros, omul e aventurier în materie de iubiri. Îmi place să-l tachine, să știi. Se vede, n-am văzut. Eu sunt și. Da, noi trăim așa într-o continuă glumă, bună dispoziție, nu ne terminăm subiectele niciodată și... Da. Îl corectezi pe Dan? Nu. Dacă nu suntem în public, îi spun că am greșit cu ceva. Dar, estetic. Juridic, îl ajut, să zicem, nu-l corectez. Pentru că știe destul de bine drept. Am făcut și eu dreptul, da. Dar ne-am făcut aripi diferite și ne completăm și acolo. Dar îl corectez dacă e ceva. Nu greșește verbal, lingvistic, este impecabil. Deci nu prea am cu ce să-l corectez. Vestimentar îl mai ajut cu styling-ul, dacă... Acum era să facă și facultatea de... Nu suntem perfecți, ne corectăm reciproc. Mai greșești și eu, mai greșește și el. El îmi spune că sunt prea sensibilă și empatică, încercăm să lucrăm pe partea asta. Empații au această problemă, că se încarcă foarte mult și sunt momentelele acelea în care trebuie să tu îi spui, ok, be strong, ești cu mine și vezi că e nevoie de mai multă încărcare, pentru că ea tocmai s-a descărcat luând toate problemele lumii din camera aia, știi? Și eu am zis, nu e nevoie, sărim camera, de ce trebuie să intrăm? Dar nu pot să nu fac asta. Da, adică așa cumva sunt eu. Da, e ceva ce făceam și eu cu soția mea la început.
Și am înțeles să nu mai fac. Da. Adică dacă mi-am poți, dat e seama bine. că e felul ei de a fi și sensibilitatea pe care o are este cu o menire și cu un scop în familia noastră și în viața ei, așa că eu nu mai... După vreo 3-4 ani așa am înțeles că eu nu trebuie să mă bag în felul ei de a fi. Da. Pentru că înainte făceam foarte mult chestia asta și noi ca bărbați avem tendința asta să modelăm femeia după cum avem noi așa idealul nostru așa e. și am învățat în relația cu soția mea că e perfect așa cum e și eu trebuie să-mi văd eu de mine și să fiu eu, să mă perfecționez eu pe mine. Asta am învățat, unul din lucrurile pe care le-am învățat în relația cu soția mea și e ceva un pic deep pentru ce credeam eu înainte, că trebuie să fiu un bărbat, știi? Ai ales calea cea bună. Lasă să fie așa cum e. Da, trebuie să lăsăm femeile să fie așa cum sunt ele și am ajuns la o rubrică pe care eu o ador foarte puternic din toată inima. Ce ne mai faci? Se numește La nebine sau la greu. Ok. Adică trebuie să alegeți din nou o variantă nasoală. Da. Bun. Ia să vedem. Pe rând sau împreună? La nebine sau la greu. Unele sunt pe rând, unele sunt pentru bărbați, unele pentru femei. Cine se uită poate să răspundă în acest moment. Domnul Dan, să rămâi fără voce în timpul emisiunii sau să nu vină Ana deloc la filmări tot sezonul? Să rămân fără voce. Nu. Nu vreau să... Știu cum Da, e. eu știu și te susțin. Și mă susțin, adică pentru că cu aceeași voce îi spun iubito, fii atentă, este imperios necesar să rămâi acasă. Da? Dar dacă nu mai e voce, cum să-i spui fetei asta? Doamne ferește, nu. Și eu aș alege la fel. Da, nu, clar, pentru că e acolo, e lupta, e mai vocația mea acolo. Da. Ana, Da. să uiți numărul de telefon al lui Dan când rămâi blocată cu mașina sau să lucreze Dan 6 luni pe an ca ofițer în marină? Să ui numărul de telefon, pentru că oricum nu știu. Da. Genial! Da. Genial. Asta e următoarea e pentru doamne. Ok. Să auzi că te bârfește prietena ta cea mai bună sau să ai un crush pe iubitul ei? Prima variantă. Pentru că mi s-a întâmplat și cred că se întâmplă toată viața. Da. Ok. Asta e pentru bărbați. Să te doară spatele în fiecare dimineață, bine, asta sunt eu, da? Când te trezești, sau să nu poți să adormi decât pe Macarena. Mamă! De ce Macarena? Doamne ferește! Așa mi-a venit. Dar ce frumos e! Oia de Maregheria Macarenană. Bine. Nu, a doua, nu, Macarena. Să adormi pe Macarena, Da, aia e. Să pui în fiecare seară, pui telefonul pe YouTube frumos, după ce asculti vorbalul tău. Exact. Și să pui Atunci ai Macarena. dormit singur. Da, exact. S-ar produce separarea de... Separarea conjugală pentru în noapte, interiorul. da. Pe timp de noapte. Da, dormitoare separate. Da. Se poartă occidentalii, folosesc asta. Da, nu sunt de acord cu asta. Nu ești de acord cu... Nu, mi se pare că dormitoarele? se distanțează oamenii. Nu. Și dacă noaptea nu stai în dormitor și nu te iubești, Era un adică, obicei de ce? al aristocrației, Știu. cumva, știi? Că, în fine, dar greșeau mult, că asta era vremea, știi? Nu sunt genul, n-aș face asta. Dar întrebarea e pentru tine. A scăpat. Ce dulce, da. Asta e mai mult pentru Daniel. Să ai arachnafobie sau să ai agorafobie? Mamă, să ai agorafobie. Hai că aia cu păianjenii. Nu l-ai nimerit aici. Da, nu, am văzut că am avut șansa la Saga, la festival, să prezint main stage-ul acolo și erau 100.000 de oameni. Dacă aș avea agorafobie, deci n-aș ieși. Și așa presiunea aia, tu știi că tu ești artist și știi ce înseamnă iubirea sau atenția publicului care se uită la tine și wow, ce urmează să faci. Da, nu. Cât despre păienjeni? Așa. Pot eu să răspund. Îi protejează, îi scoate din casă. Și eu chiar am fobie de păienjeni. Da? Vorbesc de dominicană. Da. Nu învață El scoate toate animăluțele din casă, de la șopârle, la șerpi. tot. Da? Nu? Da, ok, tot respectul, dar dacă îl văd în pat, nu va supraviețui. Da, deci vezi, uite... O singură problemă. Cu toată empatia. Care? Țânțare. Țânțare. Dar citrele.
Nu suport. Cu citrele cum a fost? Eu cu citrele am supraviețuit greu. Da. Că nu? Greu, da. Păi de-aia a fost și o forță psihică. Da, și ciupesc așa în 40 de locuri deodată în Exact. 10 cm pătrați, adică nu, e ceva teribil. Următoarea întrebare de la nebine sau la greu. Să nu te sune nimeni de ziua ta sau să nu-ți mai răspundă la telefon persoana iubită? La mine e logic, a doua variantă. Nu, și la mine, dacă... Da. Eu tot am fost plecat și de ziua mea și câteodată nu mă sună nimeni. Deci să nu mă sune, îmi închid și telefonul dacă e. Dar să nu mă sune persoana iubită, Doamne ferește. Ar fi un chin. Aș fi îngrijorată, în primul rând. Ai fi îngrijorată că ar fi ceva nenatural. Sigur a pățit ceva, pentru că mă sună de 15 ori pe zi. Da. Dacă nu suntem împreună. Și mai ales ziua în care este născută anunța. Dar să știi că nu am nimic din dictator în mine. Nicolae 26 ianuarie. 26 ianuarie. Și dacă sunt la celebru mormânt și fac ce făcea Vadim, Dumnezeu să-l ierte, nu? Mariane! Doamne, să nu faci niciodată ceva. Da. Dumnezeu să-l ierte. Da. Las care urmași. Are. Să nu intrăm în politică. La nebine sau la greu? Da. Să vină părinții în vizită într-un moment intim sau să ți se fure bani de pe card? Foarte bună asta. Astea sunt acolo... Au cheie sau nu au cheie? Păi nu, vin. Vin. Dacă nu au cheie, mă îmbrac. Păi nu, dar și dacă presupunem că intră. Bine, atunci varianta 2. Da? Da. Eu am, vezi, aici doar pe tata mai Da, știu și el, da. da. Nu înțelege ce se întâmplă fața lui. E atât de dulce că el e cu capul în nori, la 80 Așa, ceva ce de... frumos, ce film e ăsta? Da. Deci, clar, Daniel banii de pe George card. Nu, banii de pe card. Da. Deși nu sunt materialist, adică... Dar acum, în această situație, sunt. Ok. Da, bine, nu înseamnă să fii materialist, că nu vrei să ți se fure banii de pe card. Da. E până la urmă, așa este, da, e o chestie de protecție, da. Și e un sentiment ciudat să fii furat, adică e oribil. E oribil, dar mă gândesc la fața lui tata când are în casă. Doamne, exact. Hai că mama ar zâmbi, da. Așa este, uite, când pui perspectiva Domnul așa... general zice... Ok, închid ușa. Da, nu cu distinția și grația dânsului, dar într-adevăr... Deci luați banii de pe carte. Nu, acum că spui, lasă banii de pe carte, corect. Am avut imagine acum că i-am cunoscut pe ei tăi când eram în Dominicană. Da. Și îmi imaginez acum, da, mă doi și când ai zis chestia asta, Da. Vezi puterea sugestiei. Da. Vai, incredibil. Mă gândesc la fața lui tata. În momentul ăla am ales. Mai am 3 întrebări, da? Da. La nebine sau la greu? Te vrei. Să intri în mașina curată după ce ai călcat într-un rahat sau să intri încălțați muncitorii când vin să repare ceva? Mi s-au întâmplat amândouă. Dacă ar fi să aleg, varianta a doua. Varianta 1. Să nu se întâmple asta. Asta e ideea. Știi că noi petrecem mult timp. Dar cine face curat în casă după? Da, vezi, asta e ideea. Cumva. Că mașina o speli tu. Daniele. Da, exact. Daniele. Face curat în casă. Eu fac curățenie, tu speli mașina, adică exact. mi Uite, se vezi pare clar, normal. astea sunt departamente diferite și perspective diferite. Corect, așa e. Bun, fiecare. E bine că aveți lucrurile împărțite. Da. Task-urile. Da, diviziunea muncii. În românește. Da. Task-urile sunt împărțite. Exact. Asta e o întrebare capcană. Mamă. Da, te rog. V-am și avertizat ca să nu Știi ziceți cât îmi plac capcanele, Doamne. Da, mai ales alea de... Să te inunde vecinul de deasupra sau să inunzi tu vecinul de dedesubt? Asta e întrebare grea. Să-l inund eu pe ăla. Da. Și că asta e întrebarea. Da. Să te ocupa administrația. Eu vreau să mă ocup pentru următorii ani în proiecte. Da, de oameni buni. Inundă-l. Oameni buni. Da, nu, dar printre altele am lucrat și într-o firmă care se ocupa cu administrația. Așa. Da, și știu că se repară. Property management. Property management, da. Nu dăm nume, dar am făcut și asta. Acum, spre final, înainte de Survivor. Și da, prefer să inun pe cineva și să mă duc să vorbesc la administrație și să se rezolve problema. Da, decât să stau eu cu chestia în casă. Eu sunt empată cu oamenii, dar cu tot ce înseamnă casa mea și cuibușorul nostru,
Acolo don't ele touch oaică, this. da. Așa e, uite. Tu? Cum e? Nu, culmea, în momentul ăsta îmi dau seama că ar trebui și eu să zic asta, nu? Cred. Da, Pentru că asta... Exact. Hai să inundăm. Păi ce să... Hai, toată zi! Da. Hai să facem asta. Nu, adevărul e că am trecut printr-o situație similară în apartamentul tatălui tău și a fost inundat și mi s-a părut urât că a fost inundat și atunci am zis nu, mai bine nu inunda el pe cineva. Ideea că eu am trăit la Viena destul de mulți ani din ultimii ani, să spunem, și în junglă alți ani, și la Viena lucrurile sunt atât de clare și atât de costisitoare încât a-l inunda pe cel, mai bine iei tu toată apa. Mai bine să-ți repare aia ție. Și așa o ții decât să dai tu drumul, e nebunie. Da. Și scandal, sunt foarte clare legi. Da, nu, adică vine imediat autoritatea. Da, trăim în România și asta ne ocupă tot timpul de aici. Da. Întrebarea e pentru aici. Ok. Foarte. Mie mi s-a întâmplat asta, dar eram într-o vizită. O să vă zic o poveste și sper că în acest sezon al doilea să i-am invitat și pe Temișan și pe Monica. Pentru că eu prima oară când m-am dus la ei în vizită, stăteau undeva pe Sebastian, eu aveam o firmă de construcții și lui nu-i mergea un calorifer, era fix de Crăciun. Și m-am dus în vizită și am zis, hai mă, firmă de construcție, nu-ți merge asta, bă, e frig în casă, lasă-mă că te rezolvă fratele, n-are aerisirea făcută. Da. Și atât am pus mâna pe ăla. Nu cred. Băi, băiatule, când a țâșnit apă din caloriferul ăla, știi cum e presiunea la bloc când scapă aia? Da. Nu puteam să țin cu degetul țeava aia, nu puteam, o împingeam cu genunchiul și țineam așa, nu mi-am mai simțit 5 minute cât am stat acolo, până a găsit Emișan unde să închidă de pe scara blocului. Da. Am intrat în punct de Crăciun, le-am închis oamenilor, nu numai căldură, și apă și tot. A fost o experiență fantastică, n-am mai auzit de el ani de zile. Nu m-a mai sunat, nu m-a mai nimic. Cred că a fost m-a lăsat în pace, acum am revenit la sentimente mai bune. Da, atunci, în perioada aia, a fost ceva de Crăciun și mai bun. De Crăciun. Eu urmăresc la teatru, apropo, și sunt fan. Da. Sunt fan al lor. Sunt fascinat. Wow. Primul meu spectacol pe care l-am jucat a fost alături de Monica Davidescu și de Aurelian Temișan. Felicitări. Da. Și era colega mea prima, îți dai seama ce noroc? Prima mea colegă, actriță cu care am jucat, a fost Monica Davidescu. Da, în ce? Era Micu Paris, se numea. Era un musical la Circul Globus. Și eu eram Jean Moscopol și Temișan era Cristian Vasile. Și cântam, el era 2 metri și eu eram 1 metru și un Eu am prins-o la Chicago. Și nu ești, tu ai 1,80. 1,79 aproape, dar nu sunt chiar mic, dar oricum lângă Temișan oricine e mic. Da, corect. Și ultima întrebare de la nebine sau la greu. Yes. Să nu poți să spui te iubesc sau să nu ți se spună niciodată? Clar, a doua variantă. Eu m-aș duce pe prima aici, știi? Adică din vari motive filozofice, sociale, să nu spui asta, da. E foarte greu să nu poți să o spui, că și eu sunt un extrovert și eu mă hrănesc din ce spun, știi? Eu mă hrănesc din ce aud. Nu sunt genul de bărbat care... știu. Și adică să nu pot să spun asta din multe motive, da, să am opririle. Dar noi am trăit asta. Adică... Cred că ați trăit-o. Dar eu aș fi foarte trist. Noi am trăit-o puțin. Păi puțin, de asta spun că ideea de a... vreau să o spun. Nu ne-am prins. La început, în perioada de început. Acel te iubesc, să-l construiești pe te iubesc. Foarte grea construcția lui te iubesc și să o crezi în ea în anumite momente ale vieții. Și noi am reușit să ajungem acolo. De-aia spun, pentru mine să nu pot să spun te iubesc ar fi cel mai greu lucru din lume. Și am ajuns să-l spun, știi? Asta era ideea. Da, să nu-l auzi. Dar ce să aud, că nu prea mai aud mai. La un moment dat nu o să mai auzi. Da. Oricum, apreciez că l-ai spus tu pe primul. Da, l-am spus pe primul. Asta e. De-aia spun, a fost un te iubesc foarte real. Ai simțit de mult să-i spui și tu sau l-ai așteptat pe el să zică? Simțisem să-i spun. Simțeam, aveam sentimentele, dar am zis hai să-l lași pe el. Da. Știi de ce am făcut asta? Pentru că știam prin ce a trecut și zic dacă mi-l spune cu adevărat și o să-l simt. Asta e, valoarea acelui te iubesc a fost... Și ți-era teamă că dacă îi spui tu nu o să spună și el? Mi-era teamă că poate nu o să-l spună, poate să-l spună pentru că l-am spus eu. Și atunci am spus ok, când îl va spune din suflet și o să-i răspund și eu cu ceea ce... Ați auzit, fetelor, da? Asta e strategia.
Să-l lăsați să spună el până simte. Păi da, pentru că... Fierbeți-l la foc mărunt. Știu cât de greu îl spune. Și dacă îl spune, îl simte. Adică... Da. Și acum îți spune în fiecare zi aproape. De multe ori pe zi ne zice. Iar noaptea nebunie, adică îi spune... Păi, deci noaptea... E și cald. N-am mai spus nimănui. S-a mai spus chestia asta? Noi nu dormim fără să avem un punct de contact, ca să nu zic doar în brațe sau așa, da. Undeva trebuie să ne intersectăm, cu mâna, cu piciorul. Să vă atingeți. Da, să ne atingem. Da. Și îți dai seama, când e plecat e mai greu. Dor mai greu și așa mai departe, că am obișnuit. Dar avem chestia asta care s-a format fără să ne impunem sau ceva de genul ăsta. Pur și simplu... Să vă simțiți. Da, să ne simțim și asta cu te iubesc vine natural. Ce frumos. Da, aurele voastre oricum se ating, adică... Da, eu așa zic. Și eu zic la fel. Biocâmpurile Dar dacă se vede și din exterior, e minunat. Da. Bravo, felicitări. Să vă iubiți frumos. ajută. Am întrebarea de la Figa, Yes. care sună cam așa. Care este noul sortiment lansat de către Figa? Figa cu prune, Figa light, Figa cu muștar sau Figa extra sugar? Figa light? Figa light? Normal, că doar a spus la lansare, la Figa light. Exact, mai Cum era Mă gândeam că n-am băut cu prune, cu muștar nu se poate. Da, adică, muștar, Doamne, cum ar fi ăla. Cum ar fi, nu? Nu. La unul din podcasturi am întrebat Figa cu gust de colivă. Da? Aoleu, eu nu mănânc colivă. Ferata mea, coliva pentru mine e Tot respectul dacă... Și pentru... cea mai bună. Știi, exact așa. Aș da orice Da. tort, orice pentru colivă. Din păcate eu... Serios, nu glumesc. Eu sunt ardeleancă și în Ardeal nu există colivă. Și când am ajuns în București, s-a întâmplat să o văd la un anumit eveniment trist și de atunci am zis, nu, eu nu gust așa ceva. Da, pentru că ai făcut Coliva, asocierea. Da, am Dar făcut asocierea. e chiar o vorbă să te ferești de poporul care are ca desert coliva. Deci la mormântări, adică, băi, tată, ăla e popor dârz. Wow. Getotracii noștri frumoși. Wow. Da. Apropo de Figa light, să știți că Figa conține 12% suc de fructe, iar ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Nu conține coloranți și nici conservanți. Mi se pare incredibil. Și apropo, eu cred că mai vreau o figă. Da? Da, frumos. Ia uite, Mulțumesc mult. deschid ca să nu stricăm Doamne, deci manicura, chiar- Da. că Nu, doar se strică. am două fete, știu cum e. Știi cum Mulțumesc e, Doamne, frumos. tati. Fetele așa e la... Să-mi fac rezerve de figă. Da, Fără uite, zahăr. frigiderul acolo. Poți să te servești, poți să... Mulțumesc mult. Da. Este fascinantă povestea voastră și îmi dau seama acum că voi ați construit relația pe care o aveți acum în toate relațiile anterioare pe care le-ați avut. Și citeam despre o relație pe care ai avut-o tu cu tenismenul Tecău înainte de Așa. a fi cu Daniel. Ai mai fost și cu altcineva, dar nu i-am reținut numele, un Ricardo. fotbalist. Așa, ai fost atrasă de oameni celebri sau oameni care... Nu. Și îți spun și cum i-am cunoscut ca să înțelegi că n-am fost atrasă de ei. Din cauza asta. Cu Horia m-am cunoscut susținând-o pe Catrina Sandu la Dansez pentru tine. Adică nu ne știam deloc până atunci. Ne-am văzut, ne-am plăcut și a fost o relație de un an foarte frumoasă. Doar că el, fiind plecat foarte mult timp, nu se legau lucrurile. Și ne-am despărțit frumos. Adică Ați și locuit acum împreună sau... când era acasă, da. Când pleca, evident, stăteam la ai mei pe vremea respectivă. Dar și acum, e loc de bună ziua, ne spune la mulți ani, ne vedem, ne salutăm, adică e ok. Iar cu Ricardo, cu Cadu, care juca la CFR, Capitan. s-a întâmplat ca prietena mea cea mai bună din... Eu nu am zis nimic pentru că eu sunt farul Forever Constant. Da. Da. A fost manevra asta. Lasă că un an unii, un an alții. Un an a fost frumos. Dar oricum nu mai Anul joacă, ăsta oricum nu e mai farul. avut. Da, Ideea nu este că prietena mea cea mai bună a făcut lucrurile în așa fel încât să ne întâlnim la un grătar. Ok. Și ne-am văzut, ne-am plăcut și la I-ați fel dat s-a cu mici, cu întâmplat. muștare, Nici măcar cu- nu știam cine e omul, adică mi s-a părut că e un portughez frumos, sau mă rog, mi s-a spus că e portughez, foarte frumos, ce face. Când am auzit fotbal am zis e o mică problemă, nu eram atunci cu tatuaje, cu chestia, e o altă problemă, cercel în urechi, o altă problemă, vede tata, iarăși.
nenorocire. Vede tata. Da, păi, aveam 20 ceva de ani. Și dânsul avea niște poziții în statul român. Da, și asta a fost, din nou, o relație frumoasă care a durat 5 ani. M-am mutat în Portugalia. 5 ani? Da, 5 Ai ani. stat în Portugalia? Nu. Ne-am plimbat după contracte, cum ar fi. În Cluj nu am stat deloc, deși e orașul meu natal. Am încercat să joace în București, Cipru, după care ne-am mutat în Portugalia, unde eu recunosc că nu am reușit să mă adaptez. Era perioada cu Cannes, cu povestea cu moda, cu runway, cu revista, iar acolo tot era static și nu era genul meu de viață, cum ar fi. El este un om deosebit și acum, again, loc de bună ziua și ne salutăm și vorbim dacă e cazul. Ce frumos. Da, am avut practic, două relații frumoase. Puternice înainte de a-l cunoaște pe Daniel. Daniel, două relații puternice înainte de a te cunoaște pe tine. Da. Eu sunt mai în vârstă, deci am 20 și încă 20. Da, are vreo... Tot așa pe loc. Eu vreau să te scap și tu. Nu, stai liniștit. Da. Că deja știe, cât toată lumea. Da. Nu, dar chiar mi se pare normal să-ți asumi trecutul și mai ales dacă n-a fost ceva flagrant greșit. Da, pentru că sunt multe persoane care nu suportă să audă de fostul sau de fosta. Da. De ce credeți că se supără oamenii când aud de fostul sau de fosta? Eu cred că și din gelozie, pentru că dacă ai stat 7-5 ani cu un om, cu siguranță nu mai e cum să nu simți nimic. Rămâne un atașament cu care și eu am rămas, adică mi-e drag să-l văd pe acel om. Mi-e drag să văd că reușește în viață. Dacă o persoană nu e așa cum e Daniel, adică foarte normală, probabil că are probleme cu gelozia, nu știu, alt motiv care ar putea să fie. Closure, spun americanii. N-a fost închidere acolo, știi? Și dacă nu e o închidere, nu neapărat cu persoana fizică, dar cu și în tine, da. Adică dacă tu n-ai închis capitolul ăla, nu ți-ai învățat lecțiile, rămâne, e o rană deschisă și poate că asta trebuie să fie. Dar, într-adevăr, e foarte important să ai o raportare corectă la trecutul tău. Altfel nu intri vindecat într-o relație asta. Nu, și mi se pare că așa ne construim, așa învățăm din greșelile noastre și ale lor, știm ce nu vrem pe mai departe și ajungem să întâlnim persoana care întrunește cumva tot ce nu aveau ceilalți sau eram prea tineri să mergem mai departe. Când l-ai cunoscut pe Daniel, avea bluză cu mânecă lungă? Când l-am cunoscut Daniel, da, pentru că eram la eveniment. Da. Și n-ai văzut tatuajele? Nu mai am o problemă cu tatuajele. Nu mai e problemă. Da. Ne-am și făcut un tatuaj împreună, nu? Da, avem un tatuaj făcut. Atunci mi se părea, aveam 21 Când l-ați făcut? Chiar în ianuarie. Dominicană, în ianuarie. Anul ăsta? Da. Da. Avem dublu infinitul. Dublu și e primul infinit. al Anei. Și un Dumnezeu, adică Se vede? dublu infinit și Lord. Ridică-te un pic, că se vede. Nu, chiar vrei să... Da, de ce nu? Dar la mai se arătat, vede. să știi. Da. E... Wow. Dumnezeu. Da, Lord. Și e la fel și asta a Bine. fost un super commitment pentru că e, uite, exact, cum bine ai observat, raportarea la tatuaje într-o anumită epocă și acum a spus, hai să avem, hai să facem asta împreună. Au trecut vreo 12 ani și primii care au știut de tatuaj și care l-au văzut au fost părinții mei. Da, chiar de și Ai avut Și au emoții să le spui nu, că ți-ai făcut Nu, tatuaj? pentru că mă cunosc și acum știu ce. În primul rând sunt foarte independentă și fac doar ce mă taie capul. Deci n-avea oricum ce să zică, dar le-a plăcut. Le-a plăcut ideea de commitment și de infinit, dublu infinit și Dumnezeu și tot ce s-a întâmplat. Da. Asta ar putea fi o idee pentru verighete cu inelul pe Aoleu, cum faci tu să ajungi aici mereu? Figa e asta. Da, e bună asta cu... E rău, e bună rău. Cu guarana, fără zahăr, da. Nu, că am și un prieten bijutier care face și niște inele. Da, am înțeles. Nu. Da, e turc. Da, la verighete putem să alegem împreună, adică... Da, păi verighetele sunt recomandate. Da, fi alese împreună. Să se potrivească cu ce mai e pe mână. Și asta e adevărat, să știi că eu și soția mea prima oară când ne-am dus, eram în Turcia și am ales verighetele și după ceva ani, mai exact 10, anul ăsta, am zis că e bine să... Mulțumim.
la fel. Da. În momentul în care am zis la 10 ani, hai să schimbăm, hai să punem, să facem altfel verighetele și de unde prima oară erau aurii, nu știu cum, ce purtam noi atunci în perioada aia, acum le-am ales mai finuțe, Da, pe alb, știi? am auzit, se schimbă de obicei și mișto. Și da, e interesant cum vezi cum creștem cu ideea asta că căsătoria, căsnicia, verighetele, acum voi aveți tatuaje identice, generațiile se schimbă, dar obiceiul oarecum rămâne e oarecum ăsta e, de a te același. lega, de a te manifesta, de a te declara lumii, știi că asta e o... O verighetă o iei, o arunci și la revedere, știi, dar 2 tatuaje identice e mai profund de atât. Da, așa e. Așa le văd eu, adică nu știu. Eu și soția mea, de exemplu, nu avem tatuaje la fel. Și eu am tatuaje pe mine, ea are o singură pasăre colibri matching cu Ilinca. Foarte frumos. Cea mare. Amândouă au câte o pasăre colibri. E pasărea preferată a soției mele și la Survivor. De fiecare dată când eram la joc de eliminare, era o pasăre colibri care venea și mânca de la o floricică și pleca și eu mă uitam și zic, nu-mi vine să cred. Și sunt rare. Sunt rare, e greu să le spunem oamenilor, da. De 2-3 ori am văzut eu. Uite-te puțin. Direct, de găină. Da. Și eram la joc de eliminare și mă uitam, zic, mamă, incredibil. Și era pasărea aia colibri și o vedeam și mă uitam la ea 30 de secunde. Da, că sunt rapide și... Mă uitam așa, intens, 30 de secunde, e mult oricum să o vezi, știi? Da. Și... Da, pentru că pleacă, da. Pleca, știi? Și mi se părea fascinat. De 2 ori am trăit asta. Și povesteam soției, zic, ce chestie, am simțit că ești cu mine acolo. Da, energia trimisă. Vedeam și știam că ești cu mine acolo, când eu vedeam pasărea aia colibri, am simțit-o. Asta e... Frumos. Sunt semne. Uite, vezi? Apropo și de tatuaj, noi n-am vorbit înainte, pur și simplu a fost o chestie care a venit pe loc. Suntem aici, în Dominicană, hai să-l facem. Nici nu știu, am plecat de la ceva. Am văzusem noi un dublu infinit și am zis, frumos arată, dar parcă ar putea fi și mai frumos. Și atunci l-am creat noi cumva, știi? Ce drăguț, foarte frumos. Este un podcast de suflet așa cu Daniel și cu Ana. Am zis că înainte să începem podcastul îi spuneam Andrei, zic Dan și cu Ana, dacă o să aibă o fetiță, o să cheme Dana. Și de aici a venit Dana. Da. Și de aici a venit și ideea asta că nu știu, așa a venit cu fetiță. Acum, ce-o vrea Dumnezeu să fie când o fi. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru acest podcast. Mi-ați dat din sufletul vostru așa și sunt sigur că cei care s-au uitat la noi au simțit că ați fost super deschiși și un pic timidă Ana la început, dar după aia s-a relaxat și a fost totul foarte ok. Da, sunt eu așa nu sensibilă, emotivă. Zic. Da, e o formă. Și n-am trecut peste asta nici cu actoria, ca să zic. Apropo de trac. Da. Da, dar așa îi se vede sufletul, adică e efectiv structura interioară. Da, cred că așa transmit eu emoția, practic. Da, dar e un lucru fantastic, de ce nu? Și până la urmei, așa cum ai și spus, că tu și în tinerețe, la 20 de ani, când ieșeai la club, puneai o barieră, așa, până să cunoști... Am ieșit până recent, rar, așa că, nu acum ești forțată de împrejurări să fii amabilă cu toată lumea. Da, culmea că în cluburi n-am ieșit decât o dată în 2 ani. O dată și la mare atunci. Da, și eram în concediu. Și la Saga. Și la Saga. Bine, stai puțin, festivalurile sunt altceva. E altceva, e clar, e o festivalieră exact, Doamne. La Cluj. Eu zic Cluj, vă rog frumos. Nu, dar e frumos la festivaluri, mai ales la alea reușite. Da, e minunat și energia e frumoasă și atmosfera și oamenii. Citeam despre tine că ai jucat filmul lui Bobby Păunescu. La ce vârstă era? A fost spre 30. Chiar 30, pentru că știu că mi-am făcut ziua la 30 de ani, chiar la Sundance, la festivalul de film de la Sundance, cu toți colegii și, cu Bobby și toți cei care eram acolo în cast. Am jucat, a fost filmul de final de școală. Deci toți colegii am jucat în Palatul Pionierilor. A fost un film de festival, foarte drăguț, am primit un premiu special acolo. Și ne-a plăcut. După care am plecat în LA, am mai făcut niște cursuri de actorie cu Ivana Ciabac, cea care am auzit de Ivana. Da, lucrează cu Charlize, cu toată lumea. Brad Pitt.
Da. E scump un astfel de curs pentru cei care se uită. Uite, avem copii. Poate, Nu știu Ilinca dacă mea, se mai ține. 21 de ani, nu știu, poate ar vrea să facă un curs de genul ăsta cu Ivana. Când am fost eu, l-am făcut cu Kira Hagi, cu fiul lui Ilie Dumitrescu, cu Toto. Adică, nu era scump. Era în jur de 2-3 mii de euro, ceea ce mi se pare puțin pentru a face cursul cu... Pe o perioadă de 3-4 luni, modulul. Am făcut 3 module și masterclass. Adică a fost greu, chiar greu. Puteai să faci private, era mai scump, sau cu ceilalți colegi. Mie îmi plăcea să fac cu ceilalți colegi pentru că mă inspiram din ce făceau ei, mai îmi treceau emoțiile. Dar partea de state și oricum eu mai fusesem în state de multe ori, că sunt călătoare de fel. Daniel, hai să ne înscriem amândoi, mergem la Eu am Ivana. The Power of the Actor, cartea Ivanei, am avut-o și în Dominicană pentru că sper să putem pregăti o surpriză pentru publicul nostru, să am și eu o partitură într-un film istoric, cu săbii și cai. Da. Să avem. Asta ar fi, să vedem, da, să vedem și să avem. Să vedem da. și să avem. Da. Doamne Deci, ajută să iasă. de asta, eu cumva, fără să, nu știu dacă o să pot să fac. Și uite, și tu te-ai gândit la fetițe și eu mă gândesc la băiați, știi, la copiii noștri, că noi trebuie să prindem din zbor, nu mai avem timpul ăsta să ne alocăm. O luăm dacă e și livrăm ceea ce oamenii noștri dragi admiră la noi, însă suntem punți pe care trec... Ai zis la început că vrem să învățăm, să creștem, să facem, să... Păi mai creștem, dar nu formal. Nu Doamne, mai e dacă timp te de mers, facem, uite, mergem la călărie. Eu am făcut de mai de mult și pot să zic că galopezi bine, dar Daniel acum învață, e la a 3-a ședință, cred. Da, de călărie. Dar îi place, îți place, nu? Păi da, marinarii nu prea călăreau, de asta zic că... no, Se pare că arăți bine acolo. Da. Și deci, având în minte personajul pe care nu pot să vi-l spun, e ce trebuie. Un personaj istoric, din Cartea de Istorie a României. Da. Ok. Da, o să vedem și povestim despre asta. Dar... Deci tu chiar te pregătești pentru un film. Da, adică pentru o apariție, da. Vedem când și în funcție de nou sezon Survivor și da, e acolo. Eu trebuie să învățăm. Doamne ajută, da. Păi de asta și săbile alea degeaba stau acolo. Păi vezi cum te-a zis, vezi, ai grijă că trebuie să vină. Am început să mă antrenezi pe mine cu săbile, pentru că vor fi scene și cu săbili. Și joci și tu în filmul ăla? Da. Wow, tu ești Ana. Da, și nu se folosesc cascadori. Nu pot să zic nimic. Nu, că nu pun întrebări. Că... Nu, da, vreau să zic că vor fi și scene de luptă, și pe cal și așa, și nu se folosesc cascadori. Da. E un film făcut ca la carte. Alaltăieri am fost la Castelul Peleș și mă uitam la armura aia de 80 de kilograme, unica din Europa. Este fascinant și sunt bucuros că încă e acolo intactă și că putem să vizităm. Acum s-a deschis pentru cei care sunt interesați, s-a deschis și mansarda din Castelul Peleș. Așa. Și am văzut pentru prima oară în viața mea că am vizitat Castelul Peleș m-am născut. De când m-am născut, cred că odată la 2-3 ani, dar nu te saturi de el și acum când am fost, parcă mi se părea că l-am văzut prima oară. Și am ajuns prima oară în dormitoarele de sus, că în mansardă sunt dormitoarele și am văzut și dormitorul lui regelui Mihai și atunci când a trăit acolo, am văzut și camera lui George Enescu. Wow, și eram, wow, ce istorie, ce frumos, ce energie era acolo, știi? Era fascinant și când am intrat așa, că n-ai voie să intri în camera dacă e plexiglasul ăla, dar am simțit așa camera lui George Enescu și m-am rugat să mă inspire și pe mine. Era maestră. Să compun și eu mai bine. Da, e fascinant. Dar are și muzeu peste apă. Are muzeu acolo, da. Casa lui în care... Dar e adevărat că îi făcuse regina, într-adevăr, îl ținea foarte mult la el. Și... Da. În cumpătul. În cumpătul, exact. În cumpătul, da. Dragilor, vă mulțumesc că ați fost la vorba lui Jorge. Îți mulțumim și noi de invitație. Când mai fi, dacă o să fie și sezonul 3 sau mai încolo, știe, când eu zic o să mai ai loc de scaun, trebuie să dăm camera mai în spate, cine știe. Doamne ajută, să fie cu noroc. Să fie cu noroc și să fie sezoane. Facă-se voia ta, Doamne, și îți mulțumim și noi pentru găzduire. Mulțumim că ne-ai avut. Multă baftă. Cum ți-am spus și când ai ieșit de la Survivor, pentru că înainte n-aveam voie să comunicăm, dar când ai ieșit ți-am spus că ai fost minunat și... Mulțumesc foarte mult. Sunteți toți minunați. Mulțumesc foarte mult. Dragilor, vă mulțumesc că ați fost și în această zi, în această seară.
atunci când v-ați uitat la noi, lăsați-ne un comentariu, un like, un share, dați mai departe prietenilor și nu uitați, vorba lui Jorge, capul sus, nasul jos. V-am pupat!